Avem justiție și nici nu o contestăm. Însă au fost în această perioadă, noi am declanșat această acțiune începând cu anul 2008. Am cerut, așa cum sunt prevăzute în legea 188, la salariu de bază erau acordate niște trepte și gradații, indemnizații pentru fiecare treaptă și pentru fiecare funcție deținută de salariații din Direcția Generală de Finanțe Publice. Acolo, în acțiunea pe care noi am făcut-o, deci am declanșat acțiunea la nivel local, la tribunal, de la tribunal am primit sentință negativă, am atacat calea recursul la Curtea de Apel Ploiești și aceeași situație am găsit-o și acolo. Deci nu a fost o înțelegere. Se pare că la nivel local, Curtea de Apel, acolo sunt probabil mai mulți magistrați care sunt de culoarea politică a Partidului Democrat și bănuiesc că aici a fost, de aici a plecat toată problema. Am bănuit în acea perioadă că acesta este adevăratul motiv pentru care nu am obținut la fond, dar măcar la apel am fi putut obține un da. Între timp știți că s-a făcut un apel de către procurorul general la curte și au dat acolo unde a dat o hotărâre curtea, în sensul că acolo unde sunt hotărâri definitive și irevocabile, deci s-au câștigat, să se eșaluneze pe o perioadă de 3 ani toate sumele primite. Deci ce să înțelegem noi de aici? Că s-a recunoscut de către guvern că este dreptul nostru la aceste trepte și gradații. Magistrații au fost o lună de zile anul trecut în stat, grevă, pentru asta și-au obținut drepturile. Nu vreau să mă gândesc că a fost voită treaba aceasta. Nu știu dacă s-a dat o directivă sau ceva, dar că bănuiesc că în instanță cei care au judecat sau care au fost, așa, în completele de judecată, or fi avut înclinații din astea mai puțin către oameni și să țină mai mult cu statul, să dea câștig de cauză statului și Ministerului de Finanțe, ca ministerul să nu fie nevoit să ne dea petitenților niște bani în plus.